CarPlay-ul merge foarte bine. Foarte bine. Hello. Da, s-a blocat. Merge bine, nu vă speriați. Salut și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi am spălat motorul la Logan. Am auzit multe persoane care au spus că bă, nu se spală motorul, că se... Ei bine, v-am arătat că s-a spălat. Încă merge mașina. Da, am auzit și eu multe persoane care spun că bă, nu prea e recomandat să-l speli, că motoarele pe benzină nu prea este în regulă să le speli. Nu e prima oară când l-am spălat. Cred că este a treia sau a patra oară când îl spăl așa. Cu motorul pornit, am dat puțină spumă de la depărtare, la final cu jet și rămâne foarte curat. Chiar cred că rezistă o lună de zile. Nu doar despre asta vreau să vorbim astăzi, vreau să vă povestesc ce s-a mai stricat la Logan, ce defecte au apărut între timp. Ei bine, un defect care chiar mă enervează la momentul actual este faptul că se aude un gâjâit, un vânt la viteză mare când ies din oraș. Chederile de la geamurile după spate, nu știu care e faza. E o problemă generală, poate doar la mine, dar am mai văzut cazuri. Deci am auzit, trebuie să merg la reprezentanță să le schimb pe garanție. În rest, mașina merge bine, chiar sunt mulțumit. În momentul de față am 61.000 de kilometri. Aici am pus o cameră de filmat, dar aparent s-a cam stricat.
chinezărie ieftină. V-am tot promis că pun ambientale pe Logan și n-am mai apucat să mai pun, deoarece mașina este încă în garanție și am zis că nu vreau să fac vreo nefăcută, să pierd garanția sau așa. Și am pus doar lumini ambientale la picioare. Sunt aici pe brichetă cu mufă USB, n-am tăiat nimic, n-am rupt niciun fir, nimic. Deci nu afectează garanția luminile astea la picioare. Se văd frumos seara. Na, sunt mulțumit. Nu e greu să pun, chiar am văzut, se pun foarte ușor și pe bord. Linia asta o să fie super. Poate peste un an, doi o să pun și pe bord și pe uși. Rămâne de văzut. Da, și asta m-a enervat foarte tare, că se aude vântul, deci nici n-am viteză mare, la 90 de km pe oră se aude foarte tare vântul, mai ales pe partea dreaptă, unde e cel mai grav avariat acel cheater. Da, se aude foarte nasol, mai ales dacă oprești muzica în mașină, se aude foarte ciudat. Și pe lângă asta mai sunt defecte minore, să zic, că nu e chiar un defect major. Faptul că aici mocheta nu e chiar mochetă, cred că e cea mai ieftină imitație de mochetă, nu știu ce e asta. Nu stă bine la colțurile astea, iese, nu, foarte slab calitativ la partea asta de mochetă, de îmbinări, de... O să vă las o filmare să vedeți pe unde a ieșit, pe aici, pe la uși și în spate, nu, e groaznic. Deci mocheta și chederile la mașina asta sunt foarte proaste. Și pe aici parcă zdrângăne ceva. Mă rog, nu e mașina perfectă, nu vreau să mă iau de ea, nu înțelegeți acum în cap. Vreau doar să vă povestesc ce am pățit eu. Pentru cei care vor să-și cumpere acest model sau na. Bine, poate la modelul 2024 nu sunt aceste probleme. Nu vreau să arunc cu pietre. Ăsta e modelul din 2020. Eu sunt mulțumit. Chiar merge bine. Cotiera asta e perfectă, chiar pică bine cotul pe ea. Consumul mediu de 7.1, cam mare. Da, și asta am vrut să vă arăt astăzi, cum am spălat eu motorul la Logan și n-am luat foc, nu s-a stricat mașina, încă merge. Sta să ieșim de aici, că foarte multe gropi în călăraș. Ce am mai schimbat eu pe mașina asta, e bine, am pus becul LED pe fază lungă, se văd genial, deci genial, n-am cuvinte, deci parcă erau făcute să fie acolo, nu știu cum să vă zic. N-a apărut niciun fel de eroare, nimic. N-am ce să reproșez, se văd foarte bine seara. Erau cu halogen galben înainte, nu, deci nu o să poate așa ceva. Fața scurtă LED, poziția LED, na, trebuia și faza lungă LED. În rest, nu s-a mai stricat nimic la mașină. N-au mai apărut alte defecte. CarPlay-ul merge foarte bine. Foarte bine. Hello. Da, s-a blocat. Merge bine, nu vă speriați. E o Dacia, nu-i problemă. Se rezolvă. Să strică diseară, am reparat. Să lăsați și voi o părere mai jos, un comentariu, dacă sunteți de acord cu a spăla motorul la jet, dacă nu, de ce nu? Eu nu l-am spălat, nu mi-a plăcut niciodată să-mi țin mașinile murdare, nici interior, nici exterior. Mi-am asumat un risc până la urmă. Nu trebuie să faceți și voi. Dacă spălați mașina cu motorul pornit, ar fi în regulă. Nu știu acum dacă se aplică la toate mașinile sau nu. Până la urmă, dacă mergeai la un service, tot așa îl spălau.
cam acesta a fost și vlogul. Vă mulțumesc că v-ați uitat până la final. Ne auzim data viitoare. Salut! Drumuri bune!